Jeremy. Cum ți se pare petrecerea? Fantastică, adică n-am mai fost așa petrecere de mult. Foarte tare, reușită. Ele sunt ordinele și cea mai tare din București și mai bine de atât nu se poate. E o petrecere neobișnuită. Toți animatorii sunt îmbrăcați în halate, ceea ce e super cool. Salut, suntem Maxim și distracția se vede la Summer Nights. Și mi-e dor de tine. Încă nu îmi vine. Să te alung din mine. Fetelor, ia uitați ce am eu pentru voi. Mamă, zici cât mă bucur că v-am găsit. În sfârșit, știți cât v-am ascultat până în prezent? Cam cât? Mult? Mult! În fiecare zi, de 10 ori cel puțin, am auzit. Fără număr, da. Ce faceți aici? Vă distrați? Cam... Am ieșit să ne distrăm, da, că am avut o pauză de la concerte și ne cam plictiseam acum. Cum e treaba cu fanele? Cum merge? Wow, wow, merge! Stăteam cu Marcus, mă uitam pe net acum vreo 6 luni de zile. Mă uitam pe net la o trupă cunoscută și vedeam reacțiile de acolo. Ziceam, mamă, ce nebunie, peste câteva luni s-a întâmplat nou. Adică fetele, într-un oraș în care am susținut noi un concert, fetele au rupt gardul și s-au și zgriat săracele. Când ați văzut gardul ăla că se rupe? Am fugit, l-am luat, m-am băgat. Am zis, hai că puteți, fetele, calmați-vă. L-am luat toate în brațe, am făcut poze. Cum arată seara perfectă de vară? La concerte și aici. Că stăm împreună, ne distrăm, aici, da. Ne simțim bine, e foarte, foarte frumos. Ale tale, ale tale, sărutări criminale. Bine, vă mulțumesc frumos și respectele mele. Eu vă pupam. Vă pupam, criminale. Mua! Cum petreci tu seara perfectă de vară? Seara perfectă aici? Fix așa. Cum arată seara perfectă de vară pentru tine? Ne uităm la persoana respectivă, așteptăm să ne invite la dans. O privire foarte simplă. Așa, îmi vine. Da! Hai piesa mea! Îți place Pharrell? Da! Mica-i viitorul meu, soț! Cine? It's all about you. Faceți. Bună seara, am venit să petrecem un pic. Less ordinary, o să petrecem less ordinary. Să optăm pentru o petrecere neobișnuită. Să optăm pentru că îți deschide sufletul. Stilul ăsta. Nu mai duceți la clișe. Poți să mergi singur. Că te întâlnești cu cel mai bun prieten pe oriunde mergi. Treceți voi seara perfectă de vară. Până acum la mine asta deocamdată e seara perfectă pentru că e prima mea seară de pauză după vreo 200 de treabă. Așa că seara perfectă este seara în care am ieșit absolut singur în oraș. Băi, absolut singur. Și m-am întâlnit întâmplător cu Joe într-un loc și am venit împreună să petrecem. Bine, Joe, care e seara perfectă de vară? Cum arată? Aș merge. În primul rând trebuie să fiu cu Florin Ristei oriunde mă duc. Momentele alea ciudate la petrecerile la straight, de vorbești, se oprește muzica și te... Da, rămâi tu singur care zici o prostie și te auzi atât. Foarte tare zici prostia, foarte am pus-o pe cea mai proastă după o petrecere.
dimineața pe la 9, așa am rămas cu o fată pe care o plăceam în garaj, în mașină, și a intrat mama peste mine. Și nici măcar nu făceam nimic încă. Și m-a așa luat mama filme de alea, așa, ai făcut, zic să mor mama, atunci chiar, așa cum la 20 de ani, ceva de ani, îi spun, băi mama, chiar atunci când ne-ai prins, chiar nu făceam nimic, s-a întâmplat după. Nu o să te creadă niciodată. Niciodată, băi. It's all about sex, babe. Hai, mă! Era o piesă, ho! Haide, lasă-mă! Ce să zic? It's all about you! Mulțumesc! It's all about you, baby! It's all about you! Și dau cu lăm. Bring me down, can't numb. Bring me down, the love is too high. Bring me down, can't numb. Bring me down, I said. It's all about you.